pe Rod Laver Arena, acolo unde în finala masculină de simplu Novak Djokovic, lider mondial și campion în titră la Melbourne, a egalat situația la seturi. Două seturi lungi, 7-5 în prima manșă pentru spaniol, 6-4 pentru Djokovic, care a izbutit să facă break-ul în momentul decisiv. Va începe servind acum Nole. Seturi lungi, într-adevăr, 80 de minute a durat prima manșă, 66 de minute setul secund. Și în precedentele seturi, Djokovic a început de fiecare dată cu serviciul. La fel se va întâmpla și acum. Și un nou schimb de tricouri pentru Nole, care revine la albul ca zăpada. Ce oftat se aude din tribune. Reușise să reintre în acest punct Nadal și m-am uitat la locul pe care îl ocupau în teren cei doi. La început Djokovic mult mai aproape de linie, Nadal mult în spate, dar și-a câștigat o poziție mai înaintată pe măsură ce s-au desfășurat loviturile. În final, însă, din nou, nu prea inspirat în decizia asta. În ramă, de adevăr, deloc inspirat Nadal în acest prim game al setului 3. A încercat o scurtă de rever, nu a ieșit, slice-ul său n-a strălucit deloc, pe aceeași lovitură pe backhand. Djokovic însă începe setul sub impresia celui precedent, favorabil pentru el și până la urmă pentru el asta contează cel mai mult, să ia din finalul de set 2 ceea ce îi trebuie, lucrurile de care are nevoie. Da, ca să-și ia un avânt bun și în acest început de set. Există câteva cărți, prieteni, foarte interesante, scrise de sau despre Nadal. Aș cita aici Tom Oldfield, biografia Rafael Nadal, Jean Pasquet, Rafael Nadal, fenomenul spaniol, Jaume Prol, Calceran, Manel Serras, Rafael Nadal, stăpânul zgurei. În fine, cartea scrisă de Rafa împreună cu John Carlin, intitulată simplu Rafa. Despre Nole nu știu să existe cărți, există însă două documentare foarte interesante. Un documentar ATP făcut anul trecut, intitulat simplu Djokoland. De asemenea, un alt documentar făcut chiar la Belgrad după marea victorie a sârbilor în Cupa Davis din 2010. Asta apropo de filmografie și bibliografie, da. Vor apărea cu siguranță cărți și despre Djokovic, mai ales dacă rezultatele lui vor fi în continuare la fel de valoroase. Bună soluție, o opțiune extrem de inteligentă a lui Djokovic. A lipsit puțin control, într-adevăr, în acest lung de linie. Altfel însă l-a condus excelent schimbul. Pare mai bine pe picioare în aceste momente sârbul. De mult nu mai
reușit să una, să face acum Nadal. 196 de km la oră, iată. Un scor bun pentru Nadal. Știu lucru, nu viteza face particularitatea serviciului său. E peste tonul Djokovic. A încercat Nadal să-l paseze, însă voleul său a plasat mingea olimpian în teren. Cu câtă ușurință survolează terenul sârbul. Mici neatenție pentru sârb. A greșit un lung de linie, acum iată un cross lung. Probabil că sunt acele momente de respiro pe care are tot dreptul să și le acordă. Ceea ce e important e că face acest lucru pe serviciul adversarului după ce și-a judecat primul game servind în acest debut de set. Formidabil joc. Formidabil joacă Djokovic acest punct. Este o construcție impecabilă a punctului. Ce unghi găsește sârbul. Da, chiar neputincios Nadal. Da, ce sentiment de lipsă de soluții. Mai cu seamă pe lovitura sa de rever. Și returul se trezește acum. Da, și chiar pe primul serviciu al lui Nadal vine acest retur foarte bun. Egalitate la 40. Continuă Nadal, are mult de furcă pe propriul serviciu. Scapă acum. Să vedem pentru cât timp. Are un retur la serviciu absolut monstruos Djokovic. Cel care a strigat a fost Djokovic, pentru că mingea a venit din nou spre corp și n-a avut suficient timp să se așeze. Totul e natural la Djokovic în aceste clipe. Da, Nadal lovește prea scurt în continuare. Îi facilitează cumva lui Djokovic această etalare a loviturilor.
foarte mult de la acest forehand Nadal. A căutat să fie mai agresiv în tot punctul. Să lungească mingea. Face prea Pentru mult. că până acum doar serviciul este cel care îl ridică un pic la suprafață. În rest, din spatele terenului, Djokovic a devenit superior. În fine, câștigă un schimb prelungit Nadal și cu intervenția benzii fileului, care a deturnat la un moment dat mingea. Aici a lovit bine cu backhandul în lung de linie. Da, da. Și apoi forehandul în lung de linie. S-a dovedit decisiv. Foarte tensionat acest game. Văd că Toni s-a mutat lângă Carlos Costa, managerul spaniolului. Și serviciul, într-adevăr, îl ajută în aceste momente pe Rafa Nadal, care egalează la 1. Rafa Nadal, care arată un foarte sofisticat și complicat complex psihic în fața sârbului. Dacă raporturile dintre Federer și Nadal au fost clare de la bun început, la 17 ani câștiga prima partidă. Nadal chiar pe hard în Statele Unite, la Miami, dacă nu mă înșel, în 2 seturi în fața lui Federer, și atunci cumva se poate explica ascendentul psihic. Nu la fel stau lucrurile în relația sa directă cu Djokovic. L-a dominat de la început spaniolul pe sârb, acum însă acesta a revenit. E un element de inedit în această aproximare. Da, tot ce propune Nadal, Djokovic are o soluție mai bună. E un pas în față tot timpul sârbul. Long line de backhand. Foarte frumoasă lovitură. Momentul perfect de lovire găsit de Djokovic. Mai scapă însă câte o minge, până la urmă e normal. Eu cred că ceea ce am văzut anul trecut în meciurile Djokovic-Nadal se anunța cumva din 2009, de când cei trei au jucat 3 meciuri formidabile în sezonul de zgură, Da. culminând cu acea semifinală infernală de la Madrid, care a durat puțin peste 4 ore. Încă avea un mic avantaj Nadal în întâlnirile directe, poate pentru că îl învinsese de atâtea ori. Pentru Djokovic a fost suficient să facă acest lucru în finalele de la Indian Wells și de la Miami, ca să capete el încrederea necesară pentru a-l bate mereu pe Nadal. Da. Tu dai tare, eu dau și mai tare. Părea, spune Djokovic cu această lovitură. Da, au fost semne din 2009, lumii e dreptate. A urmat însă un an 2010 în care Djokovic, dacă excludem finala de la US Open, n-a făcut mare lucru. A stagnat, putem spune. Și apoi 2011 cu explozia lui.
Ar fi fost culmea să intre și acest lung de linie pe backhand cu care s-a apărat Djokovic. Mai bine acum din partea spaniolului. Da, o răbufnire de orgoliu și a făcut bine treaba cu forehand-ul înfășurat. Pe ambele părți ataca bine spaniolul. Da, a lovit mai plat acum. Și prima și a doua oară. Asta e chiar o greșeală înfățată. Problema psihică, în primul rând, mingea era destul de ușoară, putea fi atacată, Nadal pășise în teren. Însă mâna tremură pentru că mintea nu e sigură. Marja de manevră a lui Nadal în plan psihologic e foarte scurtă, foarte îngustă. El se simte obligat să câștige punctele. Știe că nu îi se oferă foarte multe ocazii și de aici pripeala, de aici nesiguranța. Vreme ce Djokovic e mult mai calm, mult mai armonios în acest plan. Da, monumentală dreapta inversă a lui Djokovic, cu care își închide game-ul 2-1 acum pentru sârb în setul al treilea. Discover this month's great sporting events available on the Eurosport Player mobile application. So you don't miss out on any of the action, the mobile app gives you full live streaming access to Eurosport and Eurosport 2. Watch your favorite sports and stay connected when you're on the move. Because sport never stops, Eurosport Player is also available on Mac and PC. Eurosport Player, all sports, all emotions. Coboară pantele în viteză, într-o demonstrație de abilitate și curaj. Suntem în plin sezon, dar ambiția e aceeași. Câștigarea globului de cristal. Cupa mondială de schi alpin din Garmisch-Partenkirchen, Super G-ul masculin, astăzi la 13:30, în direct pe Eurosport. Inspired by what you like. Kia, the power to surprise. Am revenit pe arena Rod Laver de la Melbourne, acolo unde în finala masculină la simplu este 1-1 la seturi. În manșa a treia conduce sârbul Novak Djokovic cu 2-1. Va servi în câteva clipe Rafa Nadal. Un Rafa Nadal care, iată, beneficiază de mingi noi. Să sperăm că mingile noi vor aduce și inspirația, nu numai viteza. O inspirație din care Djokovic până acum s-a nutrit din plin. Dacă va câștiga titlul, Djokovic îl va egala pe Mats Wilander. Va ajunge la al treilea trofeu.
Australian Open. Australian Open, da. Era Open, dacă nu mă înșel, doar Federer și Agassi au făcut mai bine, câte 4 trofee câștigate aici la Melbourne Park. Da. Continuare are o viteză foarte, foarte mică, palidă. Pe serviciul al doilea, Nadal, 134 de km pe oră, cum spunea Mats mai devreme, ceea ce e puțin mai rapid decât un serviciu al lui Caroline Wozniacki. E nevoie de mai mult, mai ales în condițiile în care primul serviciu nu prea intră. Fac loc însă și aceste greșeli în jocul lui Djokovic, care îl ajută pe Nadal. Sunt omenești asemenea greșeli. Nu poate să obțină tot timpul la un nivel atât de înalt Djokovic. După cum spuneam la începutul partidei, una dintre posibilele chei va fi serviciul lui Nadal și până acum suntem confirmați. Doar ramă pe forehand de acest game. Până la urmă, cred că Nadal trebuie să-l învingă nu atât pe Djokovic, cât chiar pe Rafa. E un meci cu sine însuși. Da, multe asemenea imagini. Am văzut și lovind racheta cu pumnul, ceea ce, sincer să fiu, nu mă amintesc să fi văzut vreodată la el până acum. Nu face asta. O minge care a fost în teren, dată out de unul dintre arbitrii de linie. Pascal Maria repară lucrurile. Da, clar. Dar și Djokovic a avut o răbufnire. A pierdut avantajul din acel punct. Însă, iată, servește Nadal cu al doilea, așa că are o șansă în plus acum. A lipsit de orizont Nadal cu acest slice pe centrul terenului. L-a invitat pe sârb să atace. Nole, evident, n-a ezitat și a închis punctul. Are minge de break acum Djokovic. Se pare mult mai solid și mult mai consistent liderul mondial în aceste momente. De fapt, de o bună perioadă domină, controlează jocul Nole. Șansă de break. Da, out. Și face break-ul Djokovic. 3-1 acum pentru sârb. Face un tenis de mare calitate Novak Djokovic. Însă ceea ce contează e faptul că psihologic
Este mult peste adversarul său. Rafa Nadal debusolat, lipsit de intuiții, în pană de soluții. Acest punct l-a jucat, zic eu, mult mai bine decât pe altele. A avut la final o minge care a ieșit puțin afară, însă a făcut ceea ce trebuie acolo, a căutat să-l prindă pe picior greșit pe Djokovic. Poate că tocmai faptul că a ratat un punct pe care l-a jucat și l-a gândit bine să-l îngroape și mai mult pe Rafa. Cine știe, vom vedea. El are ce drept această capacitate de a reveni din nimic. Cred că trebuie ceva mai mult decât atât în fața lui Djokovic. Nu e vorba doar de eroism, ci și de consistență în joc. Acum totul pare să curgă în favoarea balcanicului. Da, dexteritatea lui este aplaudată. A fost un serviciu lung. Pascal Maria spune că e bun. A fost bun. Nadal cere challenge. Atent, arbitrul principal. Serviciu pe exterior și ceea ce poate face Rafa Nadal e doar să agațe mingea. Dreaptă inversă, urmarea bunului său serviciu. Djokovic se detașează 4-1 acum după 31 de minute de joc în setul al treilea. Switch to electricity for many things. So why not for your professional van? New Renault Kangoo ZE. 100% electric, 0% emission. Am revenit pe arena Rod Laver, acolo unde în setul al treilea, în finala masculină, la simplu conduce campionul antitră Novak Djokovic cu 4-1. Va servi Rafael Nadal. Spaniolul categoric pus în umbră în ultima oră de Novak Djokovic. Continuă să nu intre primul serviciu al spaniolului.
L'offensive. Joacă de parcă ar fi teleghidat Djokovic. Da, foarte bine și Nole nu are slăbiciuni pe niciuna dintre părți. Lovește la fel de bine și cu forehand-ul și cu backhand-ul. Acesta este marele echilibru al jocului său. Este idealul până la urmă, să poți să lovești foarte bine și de pe o parte și de pe cealaltă. E un jucător complet, e ceva ce recunosc și adversarii lui. Puține slăbiciuni în ceea ce privește strict jocul, tehnic vorbind. Da, foarte bun această dreaptă inversă. Nadal face punctul, îl merită. Însă el are dificultăți majore în a lega asemenea clipe fericite. Continuitatea îi lipsește la un asemenea nivel înalt. Asta și pentru că Djokovic Nu-l lasă. nu-l lasă. Și apropo de faptul că este un jucător complet, când ai un asemenea bagaj, dacă îi adaugi și încrederea imensă pe care a căpătat-o Djokovic în anul trecut, atunci da, rezultă un număr 1 mondial capabil să câștige 3 turnee de Mare Chelem într-un an și multe altele în continuare. Deci păstrează foarte lungă mingea. Djokovic joacă frecvent la tușă, ceea ce Nadal nu poate să facă. Nu poate în condițiile date, pentru că altfel în fața lui Federer și a lui Berdych, Nadal a arătat un tenis foarte bun. Formidabil. Simți? E foarte departe Nadal. A crezut că va lovi lung Djokovic și pervers și pragmatic sârbul face o scurtă, una extrem de fină, de bine acordată, iată. La 2 metri dincolo de linia de fund Nadal. Nicio șansă pentru a ajunge un asemenea stop. Apără acum această minge de break Nadal cu un serviciu destul de bun. Se pare că e o urmă de nostalgie, de melancolie în privirea lui Toni Nadal. Un fel de dulce resemnare. Greșeală rar acum din partea lui Djokovic. Se amendează rapid sârbul. Da, se autopedepsește. Da, peste frunte. E normal, însă vrea totul Djokovic. E pe creasta valului și nu vrea să cedeze deloc inițiativa. Și tot cu dreapta greșește acum
returul Novak Djokovic. Nadal profită și își face serviciul. Rămâne însă la 2 game-uri în urma sârbului care va și servi. Nici retur nu posedă Rafael Nadal, cel puțin începând din al doilea set și-a uitat cu totul aceste lovituri Rafa. Nici pe primul serviciu, mai ales nici pe al doilea al adversarului său nu găsește returul. Ce serviciu face Djokovic? Este la un nivel extrem de ridicat acum Djokovic. Acum 5-2 pentru Novak Djokovic, un meci excelent făcut de sârb. Luăm o scurtă pauză, revenim în câteva momente. Phone? Tablet? Feel free, it's Galaxy Note. Discover this month's great sporting events available on the Eurosport Player mobile application. So you don't miss out on any of the action, the mobile app gives you full live streaming access to Eurosport and Eurosport 2. Watch your favorite sports and stay connected when you're on the move. Because sport never stops, Eurosport Player is also available on Mac and PC. Eurosport Player, all sports, all emotions. Inspired by what you like. Kia, the power to surprise. Am revenit pe Rod Laver Arena. Servește Rafael Nadal pentru a rămâne în set. Între timp un anunț, prieteni. Doamna Felicia Morar este rugată să ne trimită datele de contact la adresa Facebook arondsportline.ro pentru a intra în posesia unui cadou surpriză. Este vorba despre cea mai bună intervenție pe pagina noastră de Facebook. Qué buena. Love 15. O minge cu probleme, se pare.
Rafa Nadal pare să fi văzut în aut una dintre mingile expediate de Djokovic. Are posibilitatea să solicite challenge, mai are două. Preferă să supere pe arbitru, nu e foarte bine pentru moralul său. Dacă nu cere acum, atunci când să ceară? E 5-2 totuși. Când prea scurt, când prea lung. Niciodată așa cum trebuie. Joacă Nadal în această bucată de meci în care Djokovic este clar deasupra. Tatăl în stânga, puțin mai încolo cu tricou galben, este unchiul fost fotbalist, Miguel Angel. Da, mare fotbalist la Mallorca și mai ales la Barcelona, ca și în selecționata națională a Spaniei. O lojă masculină, lipsesc și mama și sora și iubita lui Rafa de data aceasta. Trei mingi de set Djokovic și Marian Vaida simte momentul foarte bun al elevului său, aplaudă la scenă deschisă. Cred că și Nadal își dorește să se încheie mai repede acest set pentru a începe ceva nou. da, condiția să poată realiza ceva nou. Da, incredibil joacă Djokovic, 6-2 acum, set câștigat 100% pe merit de către sârb. Tensiunea crește în Cupa Africii pe Națiuni. Cel mai important turneu fotbalistic al momentului în transmisiuni directe, reportaje și interviuri în exclusivitate.